În acel timp, Iisus le-a spus discipolilor săi: mai am multe să vă spun, dar acum nu le puteți purta. Ridică o mână dacă l-ai întrebat vreodată pe Dumnezeu care e planul Lui cu viața ta. Dumnezeu îți dezvăluie voința Lui cu viața ta numai pas cu pas. E ca și cum te-ai plimba pe o stradă întunecată, nu vezi nici măcar o umbră, nimic, e întuneric beznă, dar Dumnezeu îți dă un felinar în mâna ta și tu vezi până la 1 metru în fața ta, doar unde urmează să pui următorul pas. Și El te ghidează. Și poate că drumul o să fie lung și va trebui să mergi drept mult timp, fără să o iei la dreapta sau la stânga, dar trebuie să ții minte că Dumnezeu te ghidează și trebuie să ai încredere în El, că El îți va purta de grijă pe drumul ăsta.